Vântul sufla rece peste satul Bran, purtând miros de lemn ars și iarbă udă. Într-o căsuță modestă, cu pereți scorojiți și ferestre aburite, Elena Stoica stătea pe podeaua rece, în genunchi, răscolind printr-o ladă veche din lemn de fag. Mâinile ei tremurau, nu doar de frig, ci de disperarea adunată în ani de tăcere, ani de așteptare și renunțare. Era o femeie tânără, dar cu ochi obosiți, ca și cum viața îi mâncase ani întregi într-o singură clipă. De când soțul ei, Cristian, plecase și nu se mai întorsese niciodată, Elena rămăsese singură cu un copil de câteva luni în brațe și cu o inimă zdrobită. Niciun bilet, niciun semn, doar o dispariție care o învăluise în întrebări și durere. Acum, Andrei avea 4 ani. Era un băiat frumos, dar firav, cu obraj palizi și un zâmbet care o lumina, chiar și în cele mai grele zile. De o săptămână avea febră și tusea fără oprire. Medicul din sat i-a spus că are nevoie de analize și tratament, dar Elena nu avea bani. De fapt, mai avea doar o pâine uscată, un borcan cu zacuscă și o promisiune de la Dumnezeu că va găsi o cale. În lada veche, printre haine de bebeluș și scrisori de dragoste prăfuite, deodată mâna ei a atins ceva metalic. A scos cu grijă un inel subțire, de aur, cu o piatră mică, albastră. Îl recunoștea imediat. Era al mamei ei, trecut din generație în generație, un simbol al speranței, al dragostei și al dăruirii. Elena îl privi îndelung, cu lacrimi mari care îi curgeau pe obraj. Ar fi vrut să-l păstreze pentru Andrei, dar acum Andrei avea nevoie de medicamente, nu de amintiri. A doua zi, cu inima frântă și degete înghețate, Elena a luat autobuzul până în Brașov. Oamenii din autobuz o priveau ciudat, o femeie slabă, palidă, cu ochii roșii și un copil care tușea în brațe. Dar ea nu le păsa. Nu mai avea demnitate, avea doar o misiune. A ajuns la o bijuterie din centrul vechi, aproape de Biserica Neagră. Vitrina era plină de inele scumpe, coliere de perlă și ceasuri de lux. Elena a intrat tremurând. Aerul cald și mirosul de parfum scump o amețiseră. Din spatele teșghelei, un bărbat în costum gri închis o privea curios. Avea trăsături orientale, piele măslinie, ochi negri pătrunzători și un aer de autoritate care umplea încăperea. "Cu ce vă pot ajuta?" a întrebat el, cu o voce calmă, dar rece. Elena și-a ridicat ochii, evitând să pară prea slabă. "Aș dori să vând acest inel," a spus ea cu o voce stinsă, întinzându-le ca pe o jertfă. Bărbatul a luat inelul și l-a examinat atent. S-a uitat apoi din nou la ea, lung, ca și cum ar fi văzut ceva ce nu putea explica. "E vechi, dar curat. Din dragoste, probabil." Elena n-a răspuns. O lacrimă i-a căzut pe mânecă. "Cât doriți pe el?" "Cât credeți că merită." "Băiatul meu e bolnav." Bărbatul n-a mai spus nimic. A deschis seiful și a întins o sumă de 5 ori mai mare decât valoarea reală a inelului. Elena a clipit speriată. "E prea mult." "Nu e pentru inel," a spus el, "e pentru curajul unei mame." Fără să știe, tocmai în acel moment, destinul Elenei Stoica s-a schimbat pentru totdeauna. Numele bărbatului era Zohran Mamdani. Și acest nume avea să-i răscolească viața până la temelii. Zohran a privit-o ieșind în ploaie, cu Andrei în brațe și cu banii strânși la piept. Nu știa de ce o ajutase. Dar în ochii ei văzuse ceva. O rană pe care el o cunoștea prea bine. Și poate că rana aceea avea să fie începutul salvării lui. Sau sfârșitul. Ploaia cădea mărunt peste acoperișurile caselor din Bran, iar Elena mergea grăbită spre casă, cu Andrei strâns la piept și banii ascunși în buzunarul interior al jachetei. Avea pantofii uzi și sufletul încărcat, dar pentru prima dată în mult timp simțea o rază de speranță. Nu înțelegea de ce acel bărbat necunoscut îi oferise o sumă atât de mare, dar nici nu avea putere să analizeze. Gândul ei era la medicamente, la doctor, la Andrei. A ajuns acasă, a aprins soba, a schimbat copilul din hainele ude și a dat o cană cu ceai fierbinte. Pe masa mică de lemn a întins rețetele, banii și o foaie pe care notase ce trebuia să cumpere. În sufletul ei se ducea o luptă tăcută între recunoștință și rușine. Vânduse singurul lucru care îi mai amintea de mama ei. În aceeași seară, bătrâna Constanța, soacra ei, a intrat în curte fără să bată la poartă.
Femeia era îmbrăcată în negru din cap până în picioare și avea privirea ascuțită ca o lamă de cuțit. Așa ai ajuns, Elena? Să-ți vinzi lucrurile pe bani murdari? Așa îți crești tu copilul? Elena a simțit cum îi fuge pământul de sub picioare. Nu a spus nimic. Doar a privit în jos, în timp ce Constanța se apropia cu pași grei și răsunători. O rușine! O rușine pentru fiul meu! Dumnezeu să-l ierte că nu te-a văzut în ce te-ai transformat. Nu știu unde e Cristian și n-am avut de ales, a șoptit Elena cu glas stins. Puteai să mor de foame cu demnitate, dar nu să mergi la oraș să vinzi bijuterii la oameni bogați. Ce ai făcut tu azi, Elena, se plătește. Femeia a ieșit trântind poarta de lemn. În urma ei, Elena s-a prăbușit pe podeaua rece și a plâns în tăcere, pentru ea, pentru Andrei, pentru toți anii în care a tăcut și a îndurat. 2 zile mai târziu, la prima oră a dimineții, când ceața încă plutea peste dealuri, o limuzină neagră, cu geamuri fumurii și caroserie lucioasă, a apărut pe drumul prăfuit al satului. Copiii s-au strâns la garduri, iar vecinele au început să-și facă semnul crucii. Mașina s-a oprit în fața casei Elenei. Portiera s-a deschis încet, iar dinăuntru a coborât același bărbat elegant cu trăsături orientale, costumul perfect croit și privirea aceea tăcută care părea că citește suflete. Zohran Mamdan s-a apropiat de poarta scârțâitoare și a bătut de 2 ori. Elena a ieșit, cu un fular legat strâns la gât și obrazii roșii de frig. Când l-a văzut, a încremenit. Ce faceți aici? Aș vrea să stăm de vorbă. Doar câteva minute. Nu cred că mai am nimic să vă ofer. Nu am venit să cumpăr nimic. Am venit să ofer. Elena l-a privit neîncrezătoare, dar i-a făcut semn să intre. Înăuntru, casa era caldă, dar modestă. Zohran s-a așezat pe un scaun de lemn și a privit lung în jur. Când te-am văzut în Brașov, am simțit ceva greu de explicat. Curaj, demnitate, durere. Vreau să-ți ofer un loc de muncă la una dintre proprietățile mele, aproape de București. Ai grijă de casă, de personal. Salariul e bun. Ești harnică, serioasă și am încredere în tine. Elena a amuțit. Nu mai știa dacă era o binecuvântare sau o capcană. De ce eu? Sunt o femeie simplă din sat, nu știu să mă port cu domni mari. Nu-mi trebuie o doamnă. Îmi trebuie un om adevărat. A rostit asta cu o sinceritate care a pătruns în pieptul Elenei ca un fior. Nu știa ce să răspundă. Într-o parte, era Andrei, bolnav și slăbit. În cealaltă, o șansă. Dar și o frică de necunoscut. Mă voi gândi, a spus ea, cu voce abia auzită. Zohran s-a ridicat, și-a pus mănușile din piele și i-a zâmbit ușor. Ai 2 zile. Limuzina te va aștepta la capătul satului. A plecat la fel de curte com Venise, lăsando o femei tulbura e o întrebare chiar se invarte em mente. Dacă via e deu ans, dar é a vine intro mai luxuoas o accepi. Sau fugi? Elena razim pragu ui, cu privireia pierdut indrumul gol. Tia se decizia de amerge sau no vea simba totu. Pentru totiauna. No aptia de nantia plecri, Elena no adormite. A stat pe margineia patului. Privin la Andrei, quer dormir alinitite subiu tur subiri. Penoptier, parrar cu sirope e o icone veste de la mama ei. Inima 2 eras faiat, gando de apsi satu brão uns pimanta, dar gando de arrane, fr solui, o paralisa. Diminea, seru era senuil, iar frigu preia s trun direct em oase. Cu jean ponosi e copilu em brai, Helena pornis pricapitu satului, acolo de limusina promisioniu a tepta, exate com os puseses zohan. Oferu, brubat cuti cuprivirei as cunzins patele o xelarilor negri, leadx portiera fr cuvan. Drumu pan la esnagou a fosse lungi linitite. Andrei adormit srigini de muma meilui, iar Helena privit pg campuril egiate, duril tunecate, e apoi, dintrudade, lacu esnagou, nuit introceia subiri, preia desprins dintrumvis. E acolo, pe marginei apei, se ridica ouviu imens, cuturnurimi si, ferestre mari isiduri de piatrar senui. Candel coborá, Irina, o femei invarste, cubasma pecap, yoshi strani diane e grigi, e a intampinat. Bine aí veni, doam Helena. Donu mandanino iacas, dar-me as pus sv primes com sicovini. Você e Irinei era bland,
dar imprivirei a estia o triste greu de ascuns. E a conduzim troca merspaioas, com mobilier de lem mazil e perdele grele, de catifeia vini. E odini vê. O S.A.V. tip S cunoatei casa. Helena puscopilu impete e S.A. uitati injur nimik din aceia camer no aveia vrel o de Kildur. Totu era frumos, dar res. Peum perete, tablou mare fuzésia coperico o panzalbe. Avrutesse o dela o parte, dar irina aprut din senin inspateli ei. Mai bine S no atingei lucrurili donului. E casa lui no, e mai multi decatatan, e trecutu lui, no iart. A fost prima dat candelena simitium fiora devrat, no de frig, de teon, dar eniasis nimic, doara no vina din capitão, zilélia ao trecut, e ar Andreia inseput s se sint mai bine. Manca rádia alerga prim curtia interior cu energia e pequer nu o mais vzuzi la eu de lunibune. Helena e o priveia e se entreba da caeru, linicheia salpoate chiar locu ensine fial minuni. Salpoate, era o seva? Intro admineia, L.A. surpríncipe copiu jucando-se com o pisique albi pequer nu o mais vzuzi pantunsi. Erina, dinou, a prutin spateli ei. Edon nu zorran o bet pisicili. Lespune mereu sessum suflete ritite quertiu de s siduc. Crede suflete ritite? Crede in tot cna vut nicioda. Helena inseput s explorese vila. Agsit o incuiate, scriquer do cial e subsol e o bibliotequenor, onde totu era perfectialinia, dar plin de praf. Introcear, atrecut pelango camerdin aripa de nord e ausit sunete de pian. Canda de x ua, no era nimene. Doar pian veste, cucapacu ridicat. S.A. intors incamer, tremuran. Acolo Andrei dormealine tit e arpenoptier, lang parraru cuap, se afla o jucriinou. Ursule de plu, cuearf roi lagan. Nuil pusese a acolo. Avrutesse intrebirina, dar você a brana e opri. E casa hasta vdc avei nevoi. Dar ve e ia. Avei grige, no ve atai de eu. Eu nu e obnui. Cine, Zohan, Erina Kut, apoia S.A. intors e aplecat fr altcuvan. Helena Rassingur, cuganduri quer o estrangeiro de suflé. Se era Zohan de fapt, Salvator, Stan, Inger. Saldemon in costum, e secautea, o fad simplo de imbran, introlume quer miroásia parfumscump, dar ascunde mussegai em ziduri, seva cicloceia em aceiacas, e ar destinu, e abia em cepeia s sinvart. Nopti S.A.U. satgreia peste lacu snagou, e ar em vila mandani totu preias cufunda intrunson adank, a proap ireal. Helena no puteia dormi, dei era obozi, inima dois teia nelinitite, airu era andricat, cainantia unei fortuni. S.A. ridicat in set de impete, apus alat peste mad no apt e aiei peolu intunecat, onde doar canteva luman electricipal poi ao slab de alungu pereilor. Atrecut pelang biblioteca onde pianut ceia de zilibune, apoia coborá trepitelico pai uori. Atuncieli auzite, você a Luiz Orhan, vorbea singur, covinteli no eral em romã, no eral nissi inglês. Era o limpe quer nu neleja, dartonu, a celton, o esfaia. Planja. Você a lui, a tandi impuntuares iua, a com tremura calfruis. Helena S.A. apropriade o antredex e avzut o camerslab luminá, perei plini de rafturi kudosari e arte. Zohans tia labirou, cucapu e maine, murmurandi indico dureri quer preia s vindintro ao lume. Tablou mic, ascun subiu batiste alb. Era exat em faia lui. Helena simit se asistla seva se nutrebuia s vad. Afcut pazinapoi e aurcat skrilina po incamer, dar você a luz suna em urechili ei. Cine era quadevrat, acess brbat, diminea cutão pix intrum sertar birou mic de dois usas irina nit documente de administrare. Helena agsit o reviste veste, cucoperile no benite. Ticlumare culiteri negri, averei a mandania coperi de sange, disparia soei seio o laila. Aeguia, a inseput scteas. Articolus poneia dispro femei frumoas, tan de origine string, desprut de enviar public in ucu canvaane. Ultima dat fuzese vzut em casa Luiz Orhan, fr urme, fr explicai. Totu fuzese moamalizate. Helena simite o nod engan, poat irina veia dreptate. Poat no trebuia s se apropie de eu. Em aceia do pamiais, Zorran avenine ateptat em salonu unde aranja nit flore. Em um evenimento importante lacinaia. O galpentru fundaia copia fr você. Avreia s7 cumine. Helena L.A. privit surprins. Eu, nu, e cusei sm imbrac, nissi nutil com sm comport. Nutribui st.
trebui doar esse fito, restul se resolve. Em aceia sear, Irina ia aduzo cuti mare de catifeia. Nuntru era o roxi lung, albastru em x cupaiete discrete, fincal adiere. Languea, pantofi argenti e o pereste de Cersei. Helena planscanda vzutainelli. No pentrulux, se pentru contrastu dureiros de entre a ceia elegam e via eide pan atunci. Drumus pricinai a foste cut. Zoham prei albozi dar senin. Otelu onde cineia gala era impuntor, cu candelabro uriai e covor rou. Lumeia bum era colo, politiciene, artiti jornaliti. Candelena intrat, bralabracu zoham, sereia sa usatka, nor peste sal. Toio privial, cine era seas femei simplo, secuta lang milionaru enigmatic, dom e varsti azambit, o doão cuperlia em torscapul indigna. O apt hanset priviri. Helena simite com inima 2 bate de inse maitari. Dara merzina int. Pentru Andrei. Pentru denitatea ei. Intimpul discurso lui Luiz Orhan, Helena rasintrum col, a proap de uma escoflore. Acolo, o femeinaut, mercat compla in negru, cuvual pestifa, sa apropiate fr zogomo. Frumoas roxi aziz inset, Helena in torscapul. Omulumes. Femeia sa aplecat ors priurecheia ei. Tu s fiur moareia. E aplecat, desprant printre invitai, caumbre. Helena raçande piatrar. 2 tremura tot corpul. Covintelha celeia 2 fanhazer sufletu maitari decatoricipal. Em aceia no apt, em câmera de hotel, sa privit em oglin. Era frumoas. Dar em oxi ei no era seguran. Era fric. E presentemente, seva rurma s vim. Vila de la snagou eran luit introli nit apstoari. Calpduri queri in respiraia inainte de furtum. Dup gala de lacinaia, Helena sintorcese cu sufletu greu in mentia tubura. Covintelli femei e negru 2 russunal in urechi chiari atunsica de enchideia oxi. Nutia sine fusese dar a céu opt, a ceia promisil veninoas, 2 entraze in piele cal outral let, no pilha ao devenit de insciência mai grele. Em som, Helena vedea mereu a celai vis, se afla introbizeric veste, de impiatrar, cu vitrali roi e albastre. Clopotelli sunal grele dar in loc de fei ferecite, eral chipori ingrosite. Apoi, e pet. Femei mercati negru, sange petrept, e o mireias quer fugeia descu, cu roxias faiat. Helena se trezeia u de sudoare, strangantura la piep cape unscut, zilua, lucrurili preal mai linitite. Zoham, altada resi distan, devenise mai bland. O cuta tot maides, 2 aduceia ca em salon, se opreia lang a cupriviri lungi e covinte her, dar pline de soi de tandrei reinut. Intruna de inseri, stand preolang mineu, eu a inseputa s vorbias disprivia a lui de Mumbai. Cand eram copil, haviam tot sevoiam. Case maini, o ameni quer se inclinal em faia tatlui meu. Dar ene haviam dragoste. Doar reguli. E mencione. Fost strat de seikerar fi trebui sm apere. Você a lui era joas, dureroas. Helena e o asculta frsl netrup. E eu se meia seva secunotia bini. Copil hit quer no mai crescus inicioda com a devrat. E soiatá? Laila? Zohan acute o clipe, apoia em tors privireias prifoc. O Nelly povete no pot fi spusi pan la capt. Pentru senicioda no se termin. Helena simite o fior peiras pini. Incilda propieri. Seva iu ineia mereu la distan. O ran quer no se enchideia. Sa secret pequer no voia sl spum. Zileli urmoari. Utensil nicildat plutia prinviu. Irina, mereu atentem e presem preagita. Intro de Mineia, Helena coboradin cameriag citope branzad peiscrile de marmor, cucapul sangeran e mainili rigide. Aipac, Andrei aprut infug, e ardin aripa nordic a casei, zohan a coboragbit, assunai mediala ambulan e a vorbi cupolia. Darcando ameni legia ao ajuns, a fost scorticlar, a fost acidentem. Nimix suspec, a alunecate, e o casveste, scrile sunt recineted. Politia ao notat canteva lucruri, apoio ao plecate. Helena avrutesse protestese, dar zohan iatins brau cu fermitate cut, aneles atunci sem a ceia casadevru no era la fel caafar, Irina foste dos la hospital de employete. E na int de AF urcat em ambulan, a dx oxi pentru clip. S ao itat direct la Helena e a optite, a grige fetil, S no devi, urmoareia. E apoia leina dinou. Helena s aprobui pe banca dinol, simin seperei se apropie, se tavanu cad peste ea. Totus invertia. Secrete priviri, avertismente.
Covinte sombre quer se repetal, park venin din alt guri, din alt timpori. Se meia sei prins. Calmos intropans de piangem invisibil li pessoas, quer se estrange a tot maitari injuruei. A véia empresia seco fiecares e quer trecia, vila unluia mai multi. Utrgias prisevadin quer nu a véia s maias nreg. E atunci pentru prima dat, a simit fric no pentru ea. Si pentru Andrei. Inzorio nei diminei tuburi. Helena stia em ei, empachetando a Ineli Lu e Andrei com micri rapide e tremurate. A véia inimais trans. Era decis. No mai puteia Hanin a ceia casin quer umbrelli singrual cu fiecares e arzambetelivenial cu avertismente nespuse. Voia s plesse. Voia s e a fiu e s fogca de mai departe. Sinrep trespri sertaru um dipstra documentele. Pa portu e eracolo. Céu ao Lu e Andrei, ns despruse. Acutat in toi perei cameirei, ingeni, incri, indulapuri, dar no era nicieri. S.A. simit calovit in piep. Acoborá em Buctri, Undirina, Abia notoar de la hospital, stia cu o cande sea imã. Aizut pa portulu e Andrei? Irina ridicat din umiri, quaseai triste e cut impreviri. Poate li tite, sal poate, no mai e alto sli. Helena nua entrebate mai multi. No mai a véia rost, tia cesseva, sal cineva, o impedica s plesse. Mai Tárzio, Simíncia no poate respira intre perei a celeiville, a ies compere paine. Incentruis na govului, lango brutrico mirus dulce de cuzonac proap, brubatne conoscut e aie incali. A véia o pli joas e o wine veste de piele. O privi fix, fr fric. Tu eti Helena no? É a do dincap, murmurite. Zorra no esticine cresi. Urmreti se azul. E cheia. E na íntica é a s entrebseva, eu despruprintre o ameni. Helena rasacolo, culpanha imã, e gandurili prtiate cafrunzeli subivantes. Seara, can zorran sintoar siacas, ele aprivite mai atenten canicioda. Eu estia em salão, com um parrar de coniaque imã, privi ingol. Lá encheietura stang, a selai seas veste, cucureia de piele usate. No prei animic special. Darem a ceia no apte, quando eu adormise pe canapeia. Helena S.A. apropriate in 7 e L.A. desprinsco grige. Peispate, gravat culiteri missi. A preia um detalhil que era o prito in loc. L.M. Laila Mandani. Assimite fior peiras pini. Caí com cineva e aref isso flat, geia in suflé. Se azul no era doar um assessoril. Era o relicto, o a mentir e vie. Dar de seio purta infecares e, da que a despruse? O riubeia? Sal o cisese? Sal, seva mai ru, e de se, dintre toate bijuterile posibile, eu alesese tocmai inelu uma meilenei sl compere, frs clipeas, citrante pepete, cu se azul estranzim pau, simin se fiecare clip petrecute em casa a ceia o apropia de um adevrudureiros. A véia nevou e tie. Dar tia e se, oda se destideia a ceia u, no mai era cali de intoarcere. Helena no mai era doar o mão singur quer cuta um dran. Era o femei prins entre trecutu nu e brubat periculos e destinou propriei viei. E ar chei era chiaracolo, em palma ei. Tic-tac, tic-tac. Cal nurtuar invers priceia cn arfi trebu iniciou da s afli. Helena no mai puteia dormi, no mai puteia respira em init. Fiecare colț al vilei îi părea un ochi care o urmărea, fiecare ușă o promisiune nespusă. După ce descoperise inițialele pe ceasul lui Zohran, întrebările au început să-i macine mintea. Cine fusese, cu adevărat, Laila Mamdani? Ce legătură avea cu acel ceas și, mai ales, cu Elena însăși? Într-o după-amiază ploioasă, Elena i-a scris un mesaj Alinei, o prietenă din copilărie cu care nu mai vorbise de ani. Alina lucra acum la Arhivele Naționale din Brașov și era cunoscută pentru curajul ei și curiozitatea care nu-i dădea pace niciodată. I-a cerut să caute tot ce putea despre familia Mamdani, mai ales despre Laila. Alina a acceptat imediat, simțind că sub povestea spusă de ziare se ascundea un adevăr mult mai întunecat. 3 zile mai târziu, Elena a primit un apel. Alina vorbea cu voce joasă, de parcă cineva ar fi putut asculta. Laila Mamdani a fost internată la un sanatoriu din Piatra Neamț. Sub un alt nume. Leila Mohta. A fost diagnosticată cu tulburări psihice, dar documentele sunt pline de goluri. Ultimul semn de viață e un bilet de ieșire și atât. Apoi, nimic. Elena a închis telefonul cu mâinile reci. O altă piesă din puzzle căzuse la picioarele ei. Dar în loc să o lumineze, o făcea să se afunde și mai mult în întuneric.
Dacă Layla fusese declarată instabilă, de ce totul fusese ascuns? Și de ce nimeni nu vorbise despre ea, nici măcar Irina? În acea noapte, Andrei, curios cum numai copiii pot fi, s-a strecurat în aripa interzisă a vilei, unde camerele stăteau încuiate sau acoperite cu pânze groase. Elena îl căuta de zor, strigându-i numele cu voce tremurată. L-a găsit într-o cameră mică, la capătul unui coridor întunecat. În mâinile lui mici ținea o fotografie veche, cu marginile arse. Era Zohran, cu brațul în jurul unei femei care zâmbea. Femeia purta o rochie albă, avea părul prins într-un coc simplu și ochii erau ai Elenei. Nu ai Elenei, dar aproape identici. Mami, ești tu aici? A întrebat Andrei, privind fotografia. Elena i-a smuls poza din mână și a privit-o lung. O femeie care îi semăna la perfecțiune. Și totuși, ceva în zâmbetul ei era rece. Gol. În acea clipă, o idee cumplită i-a trecut prin minte. Și dacă totul era o înscenare? Dacă Zohran o adusese în viața lui tocmai pentru că seamănă cu Layla? Dacă fiecare gest de afecțiune era doar un joc, o reconstrucție bolnavă a unei iubiri pierdute? Dacă ea nu era aleasă, ci copiată? Simțea cum pieptul îi se strânge. Nu mai putea avea încredere în nimeni. Nici în bărbatul care o mângâiase în tăcere, nici în casa care o adăpostise, nici măcar în oglinda care îi arăta chipul. Elena a adus fotografia în camera ei, a așezat-o pe birou și a scris un singur cuvânt pe spate. De ce? Și în seara aceea, pentru prima dată de când se mutase la Snagov, nu s-a dus să-l salute pe Zohran. A stins lumina și s-a culcat îmbrăcată, cu cheia în ușă și o presimțire amară. Adevărul se apropia. Și nu avea să fie bâlând. Toamna acoperea lacul Snagov cu frunze galbene, iar vântul bătea neliniștit printre copacii goi. În vila Mamdani, liniștea nu mai era liniște, ci o apăsare grea, ca o pătură udă pe sufletul Elenei. De câteva zile, Zohran începuse să-i aducă daruri. Flori rare, parfumuri fine, cărți legate în piele. Dar printre toate acestea, un cadou i-a tăiat răsuflarea. Era un mic pachet din catifea neagră, așezat pe perna ei într-o dimineață. Când l-a deschis, inima i-a tresărit. Un inel de aur, fin, cu o piatră albastră. Aproape identic cu cel pe care îl vânduse în Brașov. Era imposibil să fie același și totuși, era. Îl recunoștea. Zgârietura minusculă din lateral, micile imperfecțiuni, era inelul mamei ei. Elena s-a ridicat de pe pat tremurând și s-a dus direct la salon, unde l-a găsit pe Zohran, citind lângă șemineu. Unde ai găsit inelul? L-a întrebat cu voce joasă, dar fermă. Zohran a ridicat privirea, fără să se clintească. Ți l-am cumpărat înapoi. Am știut că îl vei regreta. De unde ai știut că era al mamei mele? Pauză. Unele lucruri se simt. Nu trebuie să le știi ca să le recunoști. Elena s-a apropiat un pas. De ce faci asta? De ce încerci să reconstruiești ceva ce nu înțelegi? Cine e Layla? Ochii lui Zohran s-au întunecat brusc. Cartea i-a căzut din mână. S-a ridicat. Nu mai vorbi despre ea. Nu mai întreba. Vocea lui era rece, metalică. Elena a făcut un pas înapoi, speriată. Ai spus că pot fi eu. Dar nu sunt o umbră. Nu sunt înlocuitoarea nimănui. Taci. Nu ai dreptul să te amesteci în trecutul meu. Elena a fugit din cameră cu inima sfâșiată. În acea noapte nu a dormit. A vegheat lângă patul lui Andrei, care începuse din nou să tușească. De dimineață, copilul avea febră mare și respira greu. A cerut un medic, iar Zohran a trimis imediat pe cineva. Doctorul, un bărbat între două vârste, cu o geantă neagră și tăcere în priviri, l-a examinat rapid pe Andrei și a dat câteva pastile. Elena l-a întrebat ce are. Doctorul s-a uitat spre ea, apoi spre ușă, ca și cum ar fi ascultat cineva. Nu e grav. Să se odihnească. Dar ce are? A spus deja domnul Mamdan ce să spun. E bine. Elena a înțeles atunci că adevărul nu era binevenit în casa aceea. Începând cu acea zi, a început să scrie.
A ascuns un caiet vechi într-o cutie de pantofi și, în fiecare seară, când Andrei dormea, nota tot ce observa. Ce spunea Zohran? Ce făcea Irina? Ceasul. Inelul. Vizitele rare ale unor bărbați străini în miezul nopții. Fiecare sunet, fiecare gest, fiecare privire pe care nu o înțelegea. Simțea că este urmărită. Că atunci când se uita pe geam, cineva o privea din pădure. Că atunci când mergea pe holuri, pași nevăzuți mergeau după ea. Că atunci când se spăla pe față, în oglindă vedea o femeie care nu era ea. Sau era ea, dar altfel. Mai veche. Mai pierdută. Elena nu mai știa în cine să aibă încredere. Dar știa că trebuie să rămână lucidă. Pentru Andrei. Pentru adevăr. Și poate, mai ales, pentru ea însăși. Vântul rece de noiembrie aducea miros de fum de lemn prin curțile Snagovului, dar în vila Mamdani, Elena simțea doar mirosul greu al fricii. Într-o dimineață întunecată, Alina o sună. Vocea ei era scurtă, încordată, fără urmă de întare. Am găsit dosarul. Laila nu a fost internată ca Laila Mamdani, ci ca Eliza Matei. Un nume românesc. A fost la sanatoriul Sfântul Gârghe din Piatra Neamț. A ieșit din evidențe cu un an înainte să-l cunoști tu pe Zohran. Elena simți cum genunchii îi se înmoaie. Coincidență? Sau cineva pregătise totul, cu pași calculați? Fără să-i spună nimic lui Zohran, Elena se urcă într-un tren de noapte, singură, cu o eșarfă trasă peste cap și o geantă mică la umăr. Piatra Neamț o întâmpină cu o liniște apăsătoare. Cerul era plumburiu, iar frunzele moarte acopereau aleile spitalului vechi de pe deal. Sanatoriul era o clădire înaltă, cu tencuiala scorojită și ferestre mici, prin care răzbătea lumina slabă a toamnei. Înăuntru, totul mirosea a dezinfectant și amintiri uitate. După multe rugăminți și o minciună nevinovată, Elena reuși să obțină o întâlnire cu o infirmieră bătrână, doamna Margareta, care lucrase acolo de peste 30 de ani. Femeia avea părul alb strâns într-un coc și ochi mici, dar vii. Când Elena a rostit numele de Eliza Matei, chipul infirmierei s-a întunecat. Fata aia n-o pot uita. Nu era bolnavă. Nu era. Era speriată, da. Slăbită. Se uita peste umăr tot timpul. Ca și cum cineva o urmărea. Dar n-avea nimic la cap. Și... Margareta se opri. Și ce? Întreabă Elena, cu vocea pierdută. Era gravidă. A venit cu o eșarfă mare legată peste burtă. N-a spus niciodată cine era tatăl. Dar într-o seară a venit cineva. Un bărbat. Înalt, bine îmbrăcat. Nu l-am văzut clar. S-au certat. A doua zi, ea n-a mai fost aceeași. După o săptămână a plecat. N-a mai revenit. Nimeni n-a întrebat de ea. Nimeni. Elena simți cum sângele îi se scurge din obraj. Gravidă. Certuri. Fugită. Uitare. O poveste ascunsă sub un alt nume, ascunsă de lume, de oameni, de lege. A ieșit din sanatoriu cu pașii grei, ca și cum fiecare pas o trăgea înapoi. S-a oprit la o cafenea din apropiere și a început să noteze în jurnalul ei. Ce dacă Laila Eliza fusese însărcinată? Unde era acel copil acum? Existase? Fusese născut? Sau? O gând înfiorător i-a trecut prin minte. Și dacă Laila nu fusese niciodată soția legală a lui Zohran? Și dacă relația lor fusese o minciună? Dacă inelul, ceasul, portretele și povestea spusă lumii nu erau decât un decor atent construit? Elena își prid mâinile. Tremurau. Nu mai știa ce era adevăr și ce era scenariu. Dar ceva era clar. Nimic din ceea ce trăise până atunci cu Zohran nu putea fi luat de bun. În trenul de întoarcere, privind pe fereastra aburită cum pădurile se estompau în ceață, Elena a simțit un gol în stomac. Ca o mamă, simțea pericolul înainte ca el să se arate. Și acest pericol nu venea de departe. Era deja lângă ea. Sub același acoperiș. Poate chiar în aceeași cameră.
Ziua în care Zohran a aflat că Elena căutase adevărul a fost ziua în care masca lui s-a sfărâmat. Nu a fost o ceartă. A fost o explozie. A intrat în camera Elenei cu pași apăsați, privirea arzătoare și maxilarul încleștat. M-ai trădat. Ai căutat în trecutul meu, ai pus întrebări care nu te privesc. Elena încercă să se apere, vocea îi tremura. Am dreptul să știu cu cine trăiesc. Am dreptul să știu cine ești. Ești aici datorită milei mele, nu a dreptului tău. Afară. Acum. Fără să-i dea timp de gândire, i-a aruncat o geantă mică la ușă. Irina a privit totul din capul scărilor, cu ochii în lacrimi, dar fără curaj să intervină. În câteva ore, Elena și Andrei urcau într-un microbus spre Bran, fără bagaje, fără planuri, cu doar câțiva bani în buzunar și o inimă făcută bucăți. Satul părea același, dar oamenii nu. Priviri încruntate, uși închise, șoapte pe la colțuri. Vestea ajunsese înaintea ei. Fata simplă din Bran trăise cu un milionar, îmbrăcase rochii scumpe, umblase prin saloane. Dar acum se întorcea ca o alungată. O femeie care nu mai aparținea nici lumii lor, nici lumii de sus. În piața mică, unde oamenii vindeau mere, brânză și vin fiert, Elena a fost oprită de o voce cunoscută, aspră ca piatra de munte. Elena Stoica. Era Constanța, mama lui Cristian, soacra care niciodată nu o acceptase cu adevărat. Purta același batic negru și același aer de judecător nemilos. S-a apropiat cu pași mari și a ridicat palma. Ne-ai făcut de râs. În tot satul, lumea râde de noi. Cu un străin, cu un milionar, cu un blestem. Pocnetul palmei s-a auzit clar. Elena a căzut în genunchi, cu obrajul arzând și ochii în ceață. Mulțimea tăcea. Nimeni nu intervenea. Doar tăceau și priveau. Ca la o execuție publică. Dar atunci, din marginea pieței, o femeie îmbrăcată în negru, cu o eșarfă lungă și o privire adâncă, s-a apropiat. Cu pași lini, aproape regalii, s-a aplecat și a luat-o pe Elena de braț. Ridică-te! Nu meriți să stai în genunchi în fața nimănui. Elena s-a uitat la ea. Chipul îi era cunoscut, dar diferit. Ochii erau ai unei femei care suferise mult, dar nu fusese învinsă. O voce i-a șoptit, caldă, dar fermă. Știu cine ești și știu cine e el. Elena a simțit că lumea se învârte. Buzele i s-au uscat. Tu ești. Da. Sunt Laila. În acel moment, trecutul și prezentul s-au izbit unul de altul cu puterea unui fulger. Tot ce știa Elena s-a spulberat. Tot ce credea că înțelege se clătina. Laila trăia. Și odată cu ea, un adevăr ce avea să schimbe tot. Casa veche de la marginea satului Bran era rece, cu pereții crăpați și miros de mucegai, dar Elena o curățase în grabă, cu mâinile ei, pentru a-i oferi Lailei un adăpost. O saltea veche, o pătură groasă și o cană cu ceai fierbinte erau tot ce avea, dar femeia care stătea tremurând în acel pat improvizat avea nevoie, mai mult decât orice, de siguranță. De liniște. De cineva care s-o creadă. Laila vorbea rar, cu voce joasă, abia auzită, ca și cum fiecare cuvânt era un cuțit ce-i tăia pieptul. Nu eram soția lui legal, nu. Doar în ochii lumii. M-a adus din India cu promisiuni, cu povești despre o viață nouă. La început era fermecător, protector. Dar când am vrut să plec, m-a închis. M-a ținut într-o casă fără geamuri. M-a tuns, m-a izolat. Spunea că dacă lumea mă crede moartă, atunci pot trăi liberă cu el, asta era libertatea lui. Elena asculta cu ochii măriți, cu stomacul strâns și respirația tăiată. Totul avea acum sens. De ce Zohran nu voia să vorbească despre trecut? De ce o privea ca și cum era altcineva? De ce îi cumpărase inelul? El o recrea pe Laila. Pas cu pas. În fiecare gest, în fiecare dar, în fiecare atingere tăcută. Apoi, într-o noapte, am fugit. Cu ajutorul unei femei bătrâne, pe care n-am mai văzut-o niciodată după. Am ajuns până la Iași, apoi aici. M-am ascuns, ani de zile. Dar când am auzit că o femeie tânără locuiește cu el, o femeie care îmi seamănă, am știut că trebuie să vin.
Elena simțea că pământul îi fuge de sub picioare. Tot ce trăise alături de Zohran nu fusese dragoste. Fusese o repetiție. Un teatru în care ea fusese distribuită fără să știe. Și brusc, totul devenise periculos. 2 zile mai târziu, o limuzină strălucitoare pătrunse pe ulița satului, ridicând praful în urma ei. Sătenii ieșiră la porți, curioși. Unii se făceau cruce. Din mașină cobor Zohran, îmbrăcat în costum negru, cu cravata ușor descheiată și ochii plini de o furie rece, controlată. A mers drept spre piața centrală, unde Elena tocmai cumpăra pâine pentru Andrei. Elena! Strigă el. Oamenii se întoarseră. Elena rămase nemișcată. M-ai umilit, ai fugit, m-ai mințit. Și totuși încă te vreau. Vreau să începem din nou. În fața tuturor. Te cer de soție. Aici. Acum. Satul tăcu. Elena simți cum sângele îi se urcă în obrazi, dar nu de rușine, ci de revoltă. Îl prii în ochi. Nu mai era frică. Nu mai era confuzie. Era claritate. Nu. Un singur cuvânt. Dar spus cu o voce care nu putea fi întoarsă. Zohran rămase nemișcat. Ochii lui se întunecară. Mâinile îi se strânseră pe lângă corp. Fața lui pierdu orice urmă de căldură. Ceva în el se frânse. Atunci să nu uiți, ai ales. Se întoarse fără alt cuvânt și urcă mașină, iar motorul limuzinei răsună ca un tunet pe valea liniștită. Oamenii murmurau. Unii o priveau cu admirație, alții cu teamă. Dar Elena stătea dreaptă, cu pâinea în mână și copilul lângă ea. Știa că refuzul ei avea un preț. Și că războiul abia începea. Noaptea coborâse grea peste Bran, cu un cer fără stele și o liniște ciudată care apăsa aerul. Elena adormise pe un scaun, cu capul sprijinit de ușa camerei, în timp ce Andrei dormea în patul de lângă sobă. În colțul camerei, Laila citea în tăcere, cu pătura trasă peste umeri. Era o liniște apăsătoare, dar în spatele ei se ascundea furtuna. La miezul nopții, un miros înțepător de fum a pătruns prin crăpăturile ferestrei. La început, slab. Apoi tot mai puternic. Când Elena a deschis ochii, a văzut flăcări dansând pe peretele de lemn. A țipat. Laila s-a ridicat brusc. Andrei a început să tușească, confuz. Ieșiți! Strigă Elena. Dar focul deja cuprinsese tavanul. Din întuneric, o siluetă a spart ușa cu umărul. Un tânăr, cu părul des și ochi aprinși, le-a făcut semn să fugă. Veniți repede! Nu avem timp! Elena, cu Andrei în brațe și Laila în urma ei, a ieșit în ultima clipă, când casa a trosnit din temeli și acoperișul s-a prăbușit cu un sunet de moarte. Pe pajiștea de lângă drum, Elena s-a prăbușit în genunchi, ținându-și fiul strâns la piept. Cine ești? Întreabă, tremurând. Mă cheamă Dacian. Am fost trimis de cineva care vrea să-ți salveze viața. Cineva din trecutul lui Zohran. Și din păcatul lui. Laila îi prit pe amândoi, apoi se trase în umbră. Nu spuse nimic. În zori, Elena a găsit un bilet scris de mână, pus sub o piatră. Salvează-le pe copil, apoi uită-mă. Laila dispăruse din nou. Fără urme. Ca un vis. Fără adăpost, fără siguranță, dar cu o speranță slabă, Elena a acceptat ajutorul lui Dacian. Au urcat în mașina lui veche, au trecut prin sate întunecate, prin păduri și serpentine, până au ajuns într-o cabană izolată, ascunsă în inima munților Bucegi. Locul era simplu, dar curat. Aerul rece și curat tăia răsuflarea, dar era liniște. Acolo, pentru prima dată după mult timp, Elena a simțit că putea respira fără să se uite peste umăr. Dacian era tăcut, dar atent. Îi aducea ceai cald, lemne de foc, informații. Zohran nu e doar un om de afaceri. Are în spate o rețea. Trafic de artă. Falsuri vândute ca originale, transportate prin fundații caritabile. Dar nu doar atât. Elena l-a privit, speriată. Mai este și ceva mult mai grav.
femei tinere dispărute. Unele au fost găsite prea târziu, altele niciodată. Iar toate semănau cu Layla. Elena a simțit cum inima îi se oprește. Pielea i s-a făcut de găină. În toată acea nebunie, ea fusese una dintre ele. Doar că avusese noroc. De ce nu-l oprește nimeni? Întreabă ea, cu un fir de voce. Pentru că nimeni nu are dovezi. Doar frânturi. Și pentru că Zohran e mereu cu un pas înainte. Elena a simțit că tremură din nou, dar nu de frig, ci de adevăr. Știa acum că nu mai e doar o poveste de iubire distrusă. Era o luptă între viață și moarte. Între o mamă și un trecut care nu voia să moară. Și ea nu mai avea voie să piardă. Zilele în cabana din munții Bucegi curgeau încet, ca picăturile reci de apă de pe acoperișul din lemn. Fiecare dimineață aducea liniște, dar și o teamă surdă că, în orice clipă, trecutul putea să urce muntele și să le bată în ușă. Elena se ocupa de Andrei, îl îmbrăca bine, îl învăța să citească, îi spunea povești cu final fericit, chiar dacă inima ei era un labirint de durere. Dacian, mereu prezent, era calm, dar în ochii lui Elena vedea adesea umbre pe care nici lumina focului din sobă nu le putea șterge. Într-o seară, când Andrei adormise, iar afară ningea încet, el s-a așezat lângă ea cu o cană de vin fiert și o liniște apăsătoare pe buze. Trebuie să știi cine sunt, a spus el, privind în flăcările din șemineu. Nu ca să mă crezi, ci ca să te protejezi. Elena a simțit cum inima îi se strânge. L-a privit, fără să spună nimic. Sunt fiul nelegitim al tatălui lui Zohran. Nici nu mi-am cunoscut tatăl. Mama a fost o româncă din Constanța, care lucrase pentru familia Mamdani într-un conac din Elveția. Când a rămas însărcinată, a fost alungată. Ne-am întors în România și am trăit în ascuns. Mama n-a vorbit niciodată despre el, până când a fost găsită moartă în apartamentul nostru. Oficial, a fost sinucidere. Dar eu știu că n-a fost. Elena a încremenit. Respirația i s-a tăiat. Ai dovezi? A întrebat ea, cu un glas abia auzit. Am documente, înregistrări, transferuri bancare. Am scos totul la lumină în ultimii 2 ani. Zohran folosește fundațiile lui de caritate ca paravan. Spală bani prin licitații de artă, cumpără influență, cumpără tăcere. Dar ce e cel mai grav sunt femeile. Dispărute. Tăcute. Femei care seamănă cu Layla. Cu tine. Elena și-a dus mâna la gură, tremurând. O parte din ea voia să nege, să refuze, să se agațe de acele clipe de tandrețe, de nopțile de liniște lângă Zohran, de momentele în care a crezut că a fost iubită. Poate m-a iubit. Poate nu sunt doar o înlocuitoare, a șoptit ea. Poate, a spus Dacian. Dar chiar și dacă te-a iubit, a fost un joc periculos. Un joc în care tu ai pierdut tot. Și el n-a pierdut nimic. Încă. Elena s-a ridicat și a deschis fereastra. Aerul rece i-a izbit obrazii înroșiți de foc și emoție. Fulgi mici îi cădeau în păr, dar nu-i păsa. Se simțea trădată de propria inimă. Tot ce simțise pentru Zohran, fiecare bătaie de inimă, fiecare fior era adevărat doar pentru ea. El, în schimb, construise o lume din minciuni. În acea noapte, Elena a stat trează până târziu, cu jurnalul în poală. Scria cu mâna tremurândă, încercând să nu-și piardă mințile printre gânduri negre. Nu mai putea să-l urască, dar nici să-l ierte. Zohran nu era doar un bărbat periculos. Era și omul pe care, pentru o clipă, l-a iubit cu toată ființa. Și asta era durerea cea mai grea. În vila luxoasă din centrul Bucureștiului, liniștea nu mai avea loc. Zohran mergea prin camerele largi ca un leu în cușcă, cu ochii injectați și respirația grea. Nopțile nu-i mai aduceau somn, ci umbre. În fiecare colț al casei, îi se părea că o vede pe Layla. În oglindă. Pe scări. În grădină, în mijlocul florilor de iasomie pe care ea le iubea. Layla șoptea, cu palmele pe tâmple. Nu ești moartă. Tu ești aici. Angajații evitau să-l privească în ochi. Slugile casei, altădată supuse, acum tremurau de teamă.
Zohran le dădea ordine fără sens, apoi le schimba într-o clipă. A spart pahare, a rupt fotografii, a distrus tablouri. Găsiți-o pe Elena. Vreau să o văd. Acum. În același timp, la sute de kilometri distanță, într-un apartament mic din Cluj, Elena și Dacian stăteau la o masă de lemn vechi, cu toate dovenile întinse în fața unei femei cu ochi pătrunzători și păr prins în coc. Sorana Drăgan, una dintre puținele jurnaliste din țară care nu se temeau de nimic. Sorana răsfoia dosarele în liniște. Fotografii, transferuri bancare, e-mail-uri, extrase de cont, mărturii. La final, ridică privirea. Dacă public asta, viața mea nu va mai fi la fel. Dar o voi face. Pentru că ce e aici nu e doar ilegal. E inuman. Elena îi luă mâna. Nu vreau să mor pentru noi. Nu voi muri. Dar nici n-o să mai dorm. Sorana plecă spre redacție cu promisiunea că în dimineața următoare articolul va fi pe prima pagină. Dar dimineața nu a mai venit. La ora 2:13 noaptea, o flacără uriașă a cuprins sediul ziarului din Cluj. Focul a fost violent, fără milă. Totul s-a transformat în cenușă. Pompierii au găsit doar resturi. Iar Sorana dispăruse. Fără trup. Fără urme. Elena a aflat vestea în zori, dintr-un apel scurt al unui coleg de la redacție. A ars tot. Și Sorana nu mai e. A lăsat telefonul să cadă din mână. Dacian a prins-o înainte să se prăbușească. E mai mare decât noi. E mai întunecat decât ne-am imaginat, a spus ea, cu vocea stinsă. În acea zi, Elena a simțit că nu luptă doar cu un om, ci cu o rețea, cu o putere care se hrănește din tăcerea altora. Dar nu putea renunța. Pentru Andrei. Pentru celelalte femei. Pentru Laila. Și pentru toate vocile stinse care n-au mai apucat să fie auzite. Drumul până în Maramureș a fost lung, tăcut și plin de groti. Dacian conducea cu grijă, iar Elena, pe bancheta din spate, își ținea copilul adormit la piept, mângâindu-i părul cu degetele tremurânde. Peisajele erau superbe, dealuri verzi, păduri dese, sate în care timpul părea să fi uitat să treacă. Dar în sufletul Elenei nu era pace. Doar întrebări. Ajunși la mănăstirea din Bârsana, fuseseră primiți fără prea multe cuvinte de părintele Ieronim, un bărbat înalt, cu barbă albă și ochi seninii, care părea că citește în sufletul oamenilor fără să pună întrebări. Dumnezeu va aduce aici cu un rost, spusese el, privindu-i adânc. Aici, nimic nu e întâmplător. Timp de câteva zile, Elena și Andrei au locuit într-o căsuță simplă, de lemn, din apropierea bisericii. Fiecare dimineață începea cu dangătul clopotelor și fiecare seară se încheia cu rugăciune. Acolo, în tihna aceea ruptă din altă lume, Elena a început să simtă din nou că sufletul ei respiră. Într-o după-amiază, în timp ce se ruga în biserica veche de piatră, Elena a îngenunchiat în fața unei icoane vechi, înegrite de fum. Și-a lăsat fruntea pe lemnul rece și a început să plângă în șoaptă. Doamne, nu vreau nimic pentru mine. Salvează-mi copilul. Și dă-n răspunsuri. Un sunet sec a spart tăcerea. Icoana s-a desprins din perete și a căzut pe podea, spărgându-se într-o crăpătură adâncă. Elena s-a ridicat speriată, dar în spatele lemnului, ascuns într-un spațiu mic, era ceva. O hârtie veche, îngălbenită, cu margini arse și miros de timp. A desfăcut-o cu grijă, iar scrisul i-a fost imediat cunoscut. Era mâna mamei ei. Nu am cui spune. Așa că scriu. Dacă cineva găsește această scrisoare, să știe că am fost doar o fată simplă din Brașov, care a venit să muncească pentru familia Mamdani. Aveam 18 ani și un vis. Apoi am rămas însărcinată. Și m-au alungat. Fără milă. Fără explicații. Mi-au spus să tac. Să uit. Dar nu pot uita. Numele lui era Rafichiu Mamdani. Elena a simțit cum tot aerul din biserică se strânge în pieptul ei. A ieșit afară în fugă, cu scrisoarea strânsă la piept, și s-a prăbușit în genunchi pe iarba rece din curtea mănăstirii. Dacian a venit alergând. Ce s-a întâmplat? Elena i-a întins hârtia, cu ochii umezii.
Mama mea a lucrat pentru familia Mamdani. Și tatăl meu ar fi putut fi tatăl lui Zohran. Dacian a încremenit. Buzele lui s-au strâns într-o linie subțire. Nimeni nu a spus nimic câteva minute. Apoi, părintele Ieronim s-a apropiat. A privit hârtia și a rostit încet. A existat un blestem în familia Mamdani, încă din vremea coloniilor. Femeile care iubeau bărbații acelei familii erau alungate, trădate, uitate. Dar sângele nu uită. Și sângele cere dreptate. Elena și-a dus mâna la piept, simțind că tot ceea ce a trăit, toată durerea, toată iubirea pierdută avea o rădăcină mai adâncă decât și-ar fi putut imagina. Cine fusese ea în toată povestea asta? O victimă? O fiică a blestemului? Sau o cheie către sfârșitul lui? În tăcerea aceea sfântă, cu clopotele care băteau din nou în depărtare, Elena și-a jurat că va merge până la capăt. Adevărul era acum în mâinile ei. Și nu mai putea fi îngropat. Într-un birou înalt dintr-un turn de sticlă din centrul Bucureștiului, Zohran stătea la fereastră, privind cerul acoperit de nori grei. Respira sacadat. Lângă el, avocatul ridicase doar puțin privirea din dosar, dar suficient cât să observe cum pielea de pe gâtul clientului său se înroșise. Este confirmat. Elena Stoica e fiica lui Rafichiu Mamdani. Iar testamentul nu a fost modificat. Legal, ea moștenește o parte din tot. O tăcere tăioasă a umplut camera. Zohran a închis ochii, apoi a rostit încet, ca și cum ar fi vorbit cu o fantomă. Nu poate fi adevărat. Dar era. Furia i s-a urcat în ochi. A izbit cu pumnul în birou și a spus printre dinți: dacă nu vrea să vină, o aducem. A dat ordine clare. Fără întrebări. Fără milă. Oamenii săi, fideri și tăcuți, au pornit spre Maramureș. La mănăstire, părea o zi ca oricare alta. Părintele Ieronim curăța icoanele, Dacian repara un gard, iar Elena aducea apă de la fântână. Dar liniștea avea o greutate ciudată, un semn nespus că ceva se apropie. Maica Paraschiva, o femeie bătrână, dar cu ochii aprinși ca jarul, a venit grăbită la Elena. Am visat azi noapte un bărbat cu ochi de foc, sânge pe mâini și un copil în brațe. A trecut prin foc ca prin aer. Nu mai stați aici. Ați fost găsiți. Elena și Dacian s-au privit. Niciun cuvânt nu era necesar. Au împachetat câteva lucruri, au luat jurnalul, scrisoarea și pe Andrei de mână. Dar era prea târziu. În toiul nopții, zgomotul de pași grei și de motor pe alea mănăstirii a spart liniștea. Elena a luat copilul în brațe și au fugit prin spate, prin pădure. Dacian le deschidea calea. Strigătele bărbaților se apropiau. Lanterne, urlete, amenințări. La marginea pădurii, un cioban bătrân, care le mai adusese brânză și lapte în alte zile, i-a așteptat cu un caltras de căruță. Săriți! Repede! Când Elena s-a urcat, un glonț a trecut razant pe lângă ea și s-a auzit o cracă ruptă. Calul a pornit în galop. Andrei plângea. Elena îl ținea la piept, dar în haosul mișcării, un bolovan umed a alunecat sub piciorul ei. A căzut din căruță și s-a lovit violent la picior. A țipat, dar a strâns din dinți. Dacian s-a întors, a ridicat-o în brațe și au fugit mai departe, până ce pădurea i-a înghițit. Dimineața i-a găsit ascunși într-o colibă de lemn, cu Elena întinsă pe jos, palidă, cu dureri cumplite. Piciorul era umflat, tăietura adâncă. Și Andrei? A întrebat ea, printre gemete. Dacian s-a uitat în gol. L-au luat. Au pus mâna pe el când te-ai prăbușit. Am vrut să mă întorc, dar nu am reușit, era prea târziu. Ochii Elenei s-au umplut de lacrimi. Nu de frică, ci de foc. De o furie care ardea mai tare decât durerea. A prins mâna lui Dacian cu putere. Îl vreau înapoi. Dacă trebuie să merg până în iad, merg. Dar nu plec fără copilul meu. Și în acea privire, în acel glas care nu mai tremura, s-a născut o altă Elena. Nu o victimă. O mamă gata să înfrunte un imperiu. Cu durerea în picior și inima ruptă, Elena a fost dusă la spitalul județean din Alba Iulia.
Dacian o însoțea, acoperindu-i chipul cu o eșarfă groasă. Intrarea s-a făcut pe o ușă laterală, fără nume, fără întrebări. În fișa medicală, Elena figura ca Maria Toma, o turistă accidentată pe munte. Medicii au acceptat tăcerea din priviri și au făcut ce trebuiau. Au cusut rana, au bandajat piciorul și i-au pus perfuzii. Într-o seară, în timp ce ploaia bătea în geamul camerei și Dacian adormise pe un scaun, ușa s-a deschis încet. Un bărbat în vârstă, cu părul alb și baston, a intrat. Purta un palton lung și o meapă veche sub braț. Elena Stoica? A întrebat cu o voce caldă, dar apăsată de ani. Elena s-a ridicat puțin în pat, speriată. Cine sunteți? Mă numesc Mihai Dobre. Am fost prieten cu mama ta. Am primit un telefon de la părintele Ieronim. Mi-a spus că ai nevoie de adevăr. Și de un aliat. Când i-a rostit numele, ceva s-a rupt în Elena. Amintirea mamei ei, chipul ei bâlând, tăcerea grea din ochi, toate s-au întors peste ea. A murit cu atâtea secrete, a spus Elena, cu lacrimi în ochi. Și cu o suferință care n-a fost a ei. A fost a altora, lăsată în grija ei. Zohran Mamdani nu e doar un manipulator. Are sânge pe mâini. A distrus vieți, a mințit cu zâmbetul pe buze și a cumpărat tăcerea cu aur. Mihai a deschis meapa și i-a arătat dosare, scrisori, înregistrări. Fapte care confirmau ce Dacian spusese deja, dar și mai mult, rapoarte dispărute, legături cu procurori corupți, martori plătiți să tacă. A fost și în viața mea, a continuat Mihai. Când mama ta a fost alungată, am încercat să o ajut. Dar eram prea tânăr și prea slab. Acum vreau să repar ce n-am reușit atunci. Elena a închis ochii o clipă, strângând cearșaful între degete. Nu mai putea fugi. Nu mai voia. Îl înfrunt. Mergem la Snagov. Îmi iau copilul. Și distrug tot ce a construit cu minciuni. 3 zile mai târziu, cu piciorul legat strâns și sprijinită în bastonul lui Mihai, Elena ieșea din spital. Dacian o aștepta afară, cu harta domeniului Mamdani și planul scris de mână, pe foi vechi și pline de murdărie. În partea de est a vilei e o ușă secretă. Duce spre crama veche. Acolo e camera unde păstrează tot ce nu vrea să afle nimeni. Înregistrări, jurnale, obiecte furate, pașapoarte false. Și cel mai probabil și pe Andrei. Intrăm înăuntru în seara următoare. Fără poliție. Fără presă, încă. Trebuie dovezi. Trebuie adevărul întreg. Noaptea cobor peste Alba Iulia cu o liniște care prevestea război. Într-o pensiune retrasă, la marginea cetății, Elena își lega părul înapoi și își privea chipul în oglindă. Nu mai era fata din Bran. Era femeia care urma să se întoarcă în casa în care fusese mințită, folosită, aproape distrusă ca să-și ia fiul înapoi. Și să-l facă pe Zohran să plătească. Cu tot ce are. Noaptea căzuse peste lacul Snagov ca o pătură grea de nor și frig. Vântul lovea crengile copacilor cu furie, iar fulgerele desenau umbre ciudate peste fațada conacului Mamdani. Elena, cu inima bătându-i ca un clopot spart, cobora tăcută din mașina veche parcată în spatele domeniului. Dacian mergea în față, cu harta în mână, ud până la piele, dar hotărât. Acum. Pe aici. Prin seră. Apoi pe sub terasă, până la ușa din piatră. Fiecare pas pe alea alunecoasă părea un pas spre necunoscut, dar Elena nu mai simțea teamă. Durerea din picior era surdă, dar nu o oprea. Doar gândul la Andrei, chipul lui speriat, ochii lui căutând-o, îi dădea putere. Au pătruns în conac printr-o trapă veche, ascunsă sub iederă, și au coborât într-un coridor rece, cu miros de mucegai și piatră veche. La capătul lui, o ușă grea de metal. Dacian a introdus o cheie veche, recuperată cu ani în urmă de la un angajat al casei. E aici. Camera secretă se deschise în tăcere, dezvăluind un univers al groazei. Pe rafturi, jurnale vechi cu inițialele LM, casete video, hard discuri, dosare cu nume de femei, pașapoarte false. Pe un perete, o fotografie veche, îngălbenită, a atras atenția Elenei. Mama ei. Zâmbind. Ținându-se de mână cu un bărbat elegant, înalt,
cu aceiași ochi pătrunzători ca ai lui Zohran. Tatăl lui, șopti Elena, atinsă de fiorul amar al trecutului. Dar atunci, ușa din spate se trânti cu putere. Lumina se stinse pentru o clipă, iar vocea cunoscută și rece a lui Zohran răsună în întuneric. Bravo, Elena! Te-ai întors exact unde voiam. El a apărut din umbră, ud, cu fața întunecată de trădare și durere. Ținea un pistol în mână, tremurând ușor. Te-am iubit. Te-am ales. Tu ești ca ea, ca toate celelalte. Și m-ai trădat. Elena făcu un pas înainte, cu lacrimi în ochi. Ai ales minciuna, Zohran. Ai ales frica. Eu n-am fost niciodată a ta. El își ridică arma, privirea i se încețoșa. Dacian întinse mâna spre spate, căutând instinctiv ceva cu care să se apere. Tensiunea era groasă, greu de respirat. Nu vreau să trag, dar nu-mi lăsați de ales. Și atunci, din spatele lui, o voce slabă, dar vie, a sfâșiat tăcerea. Ajunge, Zohran, e timpul să terminăm. Laila. În carne și oase. Palidă, dar dreaptă, cu ochii umezii, purtând o rochie simplă și udă de ploaie. Zohran s-a întors brusc, ca lovit de trăsnet. Lacrimi i-au urcat în ochi. Arma i-a scăzut ușor. Laila. Nu se poate. Ea a făcut un pas înainte, întinzând o mână spre el. Ne-ai pierdut pe toți. Lasă-i, lasă totul. Și atunci, în acea liniște sfântă, s-a auzit focul de armă. Un singur glonț. Și apoi, o tăcere tăioasă. Pentru o secundă, toți au încremenit. Sunetul glonțului a spart aerul greu al camerei ca o sabie. Dar nu s-a auzit niciun țipăt, niciun trup căzut. Doar praful din tavan care cădea în șuvițe fine, peste tălpile tremurânde ale celor prezenți. Laila cobora arma încet, lacrimile curgându-i pe obraj. N-am vrut să rănesc pe nimeni, doar să se oprească totul. Nu mai putem continua așa, Zohran. Zohran căzu în genunchi, cu ochii goi, mâinile în păr, sufocat de un hohot dureros care venea din adâncuri. Nu mai părea omul de fier, milionarul crud, stăpânul lumii, ci doar un copil rătăcit într-un coșmar pe care el însuși îl crease. Am vrut să repar tot, să refac familia pe care am pierdut-o. Am crezut că Elena e răspunsul. Seamănă cu tine, Laila. Am simțit liniște lângă ea. Elena păși spre el, cu ochii înflăcărați. Mâinile îi tremurau, dar vocea era fermă, tăioasă. Liniște? Ai distrus tot ce ai atins, Zohran. Ai îngropat vieți, ai transformat dragostea în obsesie. Ai lăsat-o pe mama mea însărcinată și ai aruncat-o ca pe o cârpă. A fugit de rușine, a crescut un copil singură. A murit cu secretele tale în suflet. Zohran ridică privirea spre ea, iar lacrimile i se opriră brusc pe obraz. Mama ta era ea? Da, strigă Elena. Și pentru tot ce i-ai făcut, pentru tot ce mi-ai făcut, nu mai e cale de întoarcere. Din spatele ușii se auzi un zgomot de pași grăbiți. Apoi o siluetă mică, cu părul zburlit și ochii mari, apăru în prag. Mami! Andrei! Țipă Elena, căzând în genunchi cu brațele deschise. Copilul se aruncă în brațele ei, plângând cu sughițuri. Îl strânse la piept ca pe o comoară pierdută și regăsită, mângâindu-i părul, sărutându-i fruntea, respirându-le cu disperare. Mai găsit, spunea el printre lacrimi. N-am încetat nicio clipă să te caut, iubirea mea. Dar liniștea aceea sfâșiată de emoție nu dura mult. Sirenele poliției se apropiau. Mihai îi alertase pe cei de la Direcția de Investigații Speciale și acum luminile albastre tăiau noaptea ca niște săgeți ale dreptății. Zohran nu s-a mișcat. Nu a fugit. Nu a opus rezistență. Doar s-a ridicat și a tras sacoul ud și murdar și a spus încet: poate că așa trebuie să fie. Când polițiștii au intrat cu armele ridicate, Elena le-a făcut semn că e în regulă. Doi agenți l-au încătușat pe Zohran, iar el nu a spus nimic. Nu s-a mai uitat nici la Laila, nici la Elena. Doar spre Andrei. Ai ochii mamei tale,
a șoptit. Apoi a fost dus afară, în ploaie, cu capul plecat. În camera secretă, Laila stătea nemișcată, iar Elena, cu Andrei în brațe, simțea cum toată greutatea lumii îi se scurge din oase. Dar nu era sfârșitul. Era doar începutul unei alte lupte, cea pentru adevăr, pentru vindecare, pentru o viață care nu se mai ascundea în umbre. Iar din acea noapte, nimeni din familia Mamdani nu mai avea voie să uite că dreptatea, oricât de târziu ar veni, tot ajunge. La doar câteva zile după arestarea lui Zohran, România întreagă era în flăcări. Ziarele, televiziunile, rețelele sociale, toate vorbeau doar despre cazul Mamdani. Titluri șocante dominau prima pagină: Imperiul corupției prăbușit de o mamă singură, Elena Stoica, femeia care a sfidat puterea, sau Laila Mamdani, fantoma din Snagov, revine în carne și oase. Reporterii se adunau în fața spitalului, în fața vilei, în fața sediului poliției. Toată lumea voia o declarație, o poză, o exclusivitate. Dar Elena nu voia niciuna dintre acestea. Nu vreau faimă. Vreau doar liniște, spunea ea într-o șoaptă, în timp ce își ținea copilul în brațe și privea pe geam, spre drumurile agitate. Cu ajutorul lui Mihai și al unui notar din Cluj, Elena a renunțat la partea din averea Mamdani care îi se cuvenea legal. A cerut doar un lucru, un loc în care să nu mai fie găsită. Așa a ajuns, împreună cu Andrei, într-un sătuc din inima Bucovinei, între dealuri cu brazii și ceruri limpezi, unde numele Mamdani nu spunea nimănui nimic. Casa era mică, dar luminoasă. O sobă de teracotă încălzea fiecare colț. Elena începuse să coasă din nou, să facă gemuri și să-l învețe pe Andrei să scrie. Încet, inima ei se repara. Nu se vindeca, dar măcar nu mai sângera. Dacian venea des. Nu rămânea niciodată peste noapte, dar aducea alimente, povești din oraș, cărți pentru Andrei. Îl învăța să pescuiască, să ciopălească lemnul. Între el și Elena nu fusese încă rostit niciun cuvânt de dragoste, dar fiecare privire, fiecare gest spunea tot ce cuvintele nu puteau. Ai un suflet puternic, Elena, i-a spus el într-o zi, privindu-i mâinile crăpate de muncă. Un suflet care n-a cedat, nici când lumea întreagă i-a întors spatele. Ea i-a zâmbit, dar nu a răspuns. Poate că nu era momentul. Poate că încă mai purta umbrele trecutului. Laila dispăruse din nou. Fără urmă. Fără scrisoare. Nimeni nu știa dacă trăia, dacă fugise sau dacă pur și simplu alesese să fie liberă, în felul ei. Elena nu a întrebat. A învățat că unele dureri nu vor fi niciodată explicate, doar acceptate. Și totul părea că se așează, în sfârșit. Până într-o seară. Era liniște. Vântul adia ușor printre frunzele unui toamnă bâlândă. Andrei dormea, iar Elena cosea lângă sobă. Când a ieșit până la poartă să verifice cutia poștală, a găsit un plic mic, fără timbru. Doar numele ei scris cu un scris elegant, dar rece. L-a deschis cu grijă. În interior era o singură frază. Răul nu s-a sfârșit. Ceasul a fost doar cheia. Mai există o cameră. Elena a înghețat. Mâinile i s-au răcit. A privit în jur, dar nu era nimeni. Doar noaptea. Doar liniștea aparentă. Apoi, gândul a sărit ca o scânteie. Ceasul lui Zohran. Acela pe care îl purta mereu. Acela cu inițialele Leme, acela care poate ascundea mai mult decât un mecanism. Iar dacă mai există o cameră, atunci mai există și adevăruri nespuse. Iar lupta nu se încheiase. Încă. Drumul spre Snagov era tăcut. Mașina lui Dacian aluneca prin ceața dimineții ca o umbră veche întorcându-se acolo de unde a plecat. Elena privea pe geam, cu mâinile strânse în poală. De data asta nu fugea. Se întorcea. Pentru a înfrunta tot ce rămăsese nespus. Vila părea abandonată, dar încă respira din ziduri amintiri grele, umbre care nu voiau să plece. Cu cheia găsită în ceasul lui Zohran, un mecanism minuscul ascuns sub cadranul spart, Elena a deschis o trapă metalică ascunsă în bibliotecă. Lemnul s-a dat la o parte, scârțiind, iar de desubt se deschidea o scară în spirală, ce cobora într-un întuneric umed și rece. Ești sigură?
Întrebă Dacian, ținând o lanternă. Trebuie. Dacă nu închid eu cercul ăsta, nimeni nu o va face. Au coborât încet, simțind pereții umezi și aerul greu. La capătul scărilor, o ușă grea de oțel. Dacian a folosit cheia din ceas. Un click scurt, apoi lumina se aprinse automat. Camera era mică, dar sufocantă. Pereții erau plini de dosare, cutii de fier, casete, benzi de magnetofon și mape prăfuite cu simbolul Mamdani. În mijloc, pe o masă metalică, un dosar roșu cu un sigiliu rupt. Elena s-a apropiat cu pași mici. A deschis dosarul. Înăuntru, rezultatul unui test ADN, scris în română și engleză. 2 nume, Elena Stoica. Zohran Mamdani. Compatibilitate genetică, 52,4%. Relație estimată, frați vitregi. Totul s-a oprit. Respirația. Timpul. Pământul. O căldură neagră i-a urcat din piept spre frunte. Și apoi golul. Obsesia lui Zohran, controlul, gesturile de afecțiune, fascinația nu fusese dragoste. Fusese ceva bolnav, ceva greșit din rădăcină. Și ea nu știuse. Elena s-a prăbușit în genunchi, cu mâinile pe față. Nu, nu se poate. Dumnezeule! Dacian a căzut lângă ea, a cuprins-o cu brațele și nu i-a spus nimic. Doar a ținut-o acolo, în tăcerea cea mai grea, ca un zid viu împotriva prăbușirii. Sunt fiica unei slujnice. El e fiul unui monstru. Și totul era sânge. N-am avut nicio șansă. Ai avut, Elena. Ai. Pentru că tu ai ales binele. Ai ales să lupți. Ai ales adevărul. Ea l-a privit cu ochii înroșiți, dar cu un tremur nou în inimă. Pentru prima dată, nu mai simțea doar durere. Simțea recunoștință. Pentru omul din fața ei, pentru tăcerea lui, pentru că nu a fugit când ar fi avut toate motivele. Nu ți-e frică de tot ce port cu mine? Nu. Pentru că în tine nu e rău. E lumină, chiar și când ești frântă. Noaptea i-a prins acolo, în acea cameră rece, dar în brațele lui, Elena a găsit căldura pe care o căutase o viață întreagă. Nu era pasiune nebună, nu era foc aprins de traumă. Era tandrețe, adevăr, liniște. Pentru prima dată, sărutul nu venea din nevoie, ci din alegere. Din iubire curată. În întunericul vilei blestemate, s-a aprins o singură lumină adevărată, dragostea care nu cere nimic, doar oferă. Și acolo, sub greutatea atâtor secrete, 2 suflete obosite au început să se vindece împreună. La penitenciarul Rahova, liniștea era spartă doar de pașii gardienilor și sunetul ușilor grele de metal. Într-o celulă izolată, cu pereți reci și umezii, Zohran Mamdani stătea la biroul ruginit, cu fruntea sprijinită în palme. Părul îi albise pe la tâmple, ochii îi erau goi, dar mâna îi scria cu o claritate neașteptată. Scrisoarea curgea din suflet, cu cerneală neagră și gânduri grele. Numele meu este Zohran Mamdani. Am fost crescut în lux, dar sufletul meu a fost crescut în teamă. Am căutat toată viața să repar ruinele lăsate de tata, dar în încercarea de a construi o familie perfectă, am devenit propriul meu călău. Am mințit. Am manipulat. Am rănit. Am închis vieți. Și cel mai rău, am confundat dragostea cu obsesia. Elena, ea a fost lumină. Iar eu, doar o umbră care a încercat să o fure. Scrisoarea a ajuns a doua zi la redacția principală a unui ziar din București. A fost publicată integral, fără cenzură. Întreaga țară a citit mărturisirea unui om căzut, care, pentru prima dată, își asuma totul. Reacțiile au fost amestecate. Unii au fost impresionați. Alții au cerut pedeapsă și mai dură. Elena a citit scrisoarea într-o dimineață, în bucătăria casei din Bucovina. Avea mâinile tremurânde, iar cuvintele îi săpau inima ca un cuțit. Fiecare frază o ducea înapoi în momentele întunecate, în spaimele trăite, în minciunile cu care fusese înconjurată. Dar la finalul lecturii, ceva se schimbă în ea. Nu era iertare. Nu era compasiune.
Era eliberare. Pentru prima dată, nu mai purta povara întrebării de ce. Nu mai avea nevoie de răspunsuri, căci toate fusese răscrise. Ceea ce fusese un coșmar, acum avea un punct final. Trebuie să-l văd, îi spuse ea lui Dacian, care rămase uimit. Ești sigură? Nu pentru el, pentru mine. Peste câteva zile, Elena păși în sala de vizite a închisorii. Pereții gri, mirosul de metal, privirile gardienilor, totul era apăsat. Dar ea era dreaptă, îmbrăcată simplu, cu părul prins și ochii limpezi. Zohran apăru în fața ei, slăbit, tras la față, cu cearcăne adânci. Când o văzu, rămase nemișcat, apoi, cu un gest scurt, își șterse colțul ochilor. N-am crezut că vei veni. N-am venit pentru tine. Am venit pentru că vreau să închid ușa trecutului. Zohran oftă, și în ochii lui se aprinse pentru prima dată un licăr de umanitate sinceră. Tu ai fost singura lumină într-o viață de întuneric. Și n-am meritat-o niciodată. Elena nu răspunse. Doar îl privi. Nu cu ură. Nu cu milă. Ci cu o liniște amară. Acum știu cine sunt. Și știu că nu mai vreau să trăiesc în umbra nimănui. Nici a ta, nici a tatălui tău. Nici a durerii. Zohran în cuvință încet. Nu mai avea nimic de spus. Nici de cerut. Lacrimile îi se prelingeau fără sunet, fără spectacol. Elena se ridică. La revedere, Zohran. Și cu acele ultime cuvinte, a întors spatele trecutului. Când a ieșit în lumina soarelui, în curtea închisorii, simți cum ceva se rupe înăuntrul ei. Dar nu mai era durere. Era vindecare. Pentru că adevărul, oricât de greu, e singura cale către libertate. Dimineața în Bucovina mirosea a lemn ars, iarbă udă și promisiuni tăcute. Elena se trezise devreme, cu un sentiment straniu în piept. Când deschise poarta, găsi o scrisoare lăsată pe băncuța de sub nucul bătrân. Era învelită într-o batistă albă, cu sută de mână. Pe plic, scrisul rotund și caligrafic îi tremură în priviri. Laila. O deschise cu teamă și speranță. Elena, dacă citești aceste rânduri, înseamnă că am găsit, în sfârșit, liniștea. Mă aflu într-o mănăstire mică din Grecia, pe un munte unde nu se aud decât clopotele și pașii măicuțelor. Am renunțat la tot. La nume, la trecut, la suferință. Dar nu am uitat. Am înființat, în taină, o fundație, Femei Libere. E moștenirea mea. A noastră. Tu știi cel mai bine cum e să supraviețuiești. Fă din suferință lumină, așa cum ai făcut întotdeauna. Scrisoarea era semnată simplu. Laila, sora din umbră. Elena și-a lăsat capul pe genunchi, cu plicul la piept, în timp ce vântul îi mângâia părul. Nu plângea de durere, ci de recunoștință. În săptămânile următoare, cu sprijinul avocatului Mihai și al lui Dacian, Elena a deschis Centrul Femei Libere în Brașov. Clădirea fusese o școală veche, abandonată, dar acum prindea viață. Pereți zugrăviți în culori calde, camere pline de paturi curate, bucătării modeste, dar luminoase. În curte, câteva jucării și un leagăn nou. La inaugurare, Elena a vorbit cu vocea tremurată în fața unei săli pline de femei tăcute, dar cu ochii aprinși. Am fost și eu singură, trădată, umilită, dar niciodată învinsă. Aici, niciuna dintre voi nu va mai fi singură. Aici începem din nou. A urmat un ropot de aplauze, dar cel mai important pentru ea a fost zâmbetul lui Andrei, care alerga prin curtea centrului cu ceilalți copii. Nu mai tușea, nu mai avea ochii triști. Era un copil care, în sfârșit, avea un loc unde să fie doar copil. Dacian, îmbrăcat simplu, dar elegant, îi puse mâna pe umăr. Ești gata? Pentru ce? Pentru o viață întreagă, Elena. Nu una perfectă, doar una adevărată. Ea îl privi lung și, fără să rostească nimic, îi luă mâna în a ei. Nu mai era nevoie de declarații, de promisiuni. Trecuseră prin foc, trădare și adevăr. Acum, aveau dreptul la pace. În acea seară, în Brașov, cerul era senin.
Pentru prima dată în ani, niciun nor nu umbrea apusul. Soarele cobora calm, iar în sufletele lor răsărea din nou. Soarele mângâia orașul Brașov cu o lumină bâlândă, iar curtea centrului Femei Libere fremăta de emoție. Părinți, copii, voluntari și jurnaliști se adunaseră pentru inaugurarea oficială. Elena, îmbrăcată într-o rochie simplă de inalb, stătea în fața tuturor, cu o emoție sinceră în priviri. Dacian îi făcu un semn discret din lateral. Era acolo, ca întotdeauna, stâlpul tăcerii ei. Ea își drese glasul și începu. Nu am fost întotdeauna puternică. Am fost o femeie pierdută, cu un copil bolnav și cu sufletul zdrobit. Dar azi sunt aici. Și dacă eu am reușit să mă ridic din întuneric, oricare dintre voi poate. Suferința nu ne definește. Ne călește. Din ea poate renaște speranța. A urmat o liniște adâncă, apoi un val de aplauze. Unele femei plângeau. Un copil se agăța de rochia mamei lui. Un nou început se năștea acolo, sub ochii lor. După discurs, o bătrână se apropie de Elena cu pași înceți. Avea ochii albaștri ca cerul și o broșă veche prinsă la guler. Îi întinse ceva mic, învelit într-o batistă de dantelă. L-am cumpărat acum 2 ani dintr-un anticariat din Sibiu, spuse ea încet. N-am știut de ce l-am luat până azi. E al dumneavoastră, nu-i așa? Elena desfăcu batista cu degete tremurânde. Înăuntru, strălucea, ca o promisiune uitată, inelul de aur al mamei ei. Același pe care îl vânduse cândva, plângând, pentru a-și salva copilul. Da, e al meu, șopti ea. Al mamei mele. Lacrimi îi se rostogoleau pe obrazi, dar zâmbetul îi tremura frumos. Îi mulțum bătrânei cu o îmbrățișare lungă și tăcută. Seara a venit peste Brașov ca o pătură caldă de vară. În grădina centrului, sub un tei înflorit, Dacian a pregătit o cină modestă, dar luminată de 10 de lumânări. Mirosul de flori, sunetul greierilor și pașii rari ai nopții creau un tablou ireal de liniște. Elena, spuse el cu voce joasă, știu că am venit în viața ta în cele mai grele clipe. Dar dacă mă lași, vreau să fiu și în cele mai liniștite. Vrei să fii soția mea? Elena rămase tăcută câteva secunde. Apoi, cu inelul vechi în palmă și privirea plină de lumină, răspunse. Da, Dacian. Da, vreau. S-au îmbrățișat sub teiul înflorit, în timp ce petalele cădeau încet peste umerii lor, ca o binecuvântare. Viața nu fusese dreaptă cu Elena. Dar i-a oferit ceva ce mulți nu primesc niciodată, o a doua șansă. Și, în sfârșit, iubirea pe care o merita. Diminețile din Bucovina aveau un miros aparte în acele zile, pâine proaspătă, fâncosit și emoție. Pregătirile pentru nunta Elenei și a lui Dacian nu erau fastuoase, dar aveau ceva ce niciun palat nu putea oferi, căldura oamenilor. Tot satul se mobilizase. Mătușa Ioana cosea voalul cu fir de borangic moștenit, preotul Octavian repeta binecuvântările, iar bătrânii din sat aduceau flori de câmp pentru decorarea altarului din curtea centrului Femei Libere. Copiii confecționau ghilande din hârtie colorată. Fetițele se întreceau care să facă cea mai frumoasă coroniță, iar băieții pictau pancarte cu mesaje simple. Dragostea e bunătate, azi e ziua mamei Elena. În mijlocul lor, Andrei, îmbrăcat într-un costum elegant, își repeta cu voce tare replicile din ceremonia improvizată. Mami e cea mai frumoasă prințesă din lume, spunea el mândru, în timp ce o ajuta pe Elena să probeze rochia albă, simplă, dar cu broderii fine făcute de femeile din centru. Totul părea așezat sub semnul luminii. Zâmbetele, florile, până și norii se fereau parcă din calea fericirii. Dar, în seara dinainte anunții, un curier bătu la poarta centrului cu o scrisoare venită tocmai din India. Elena o deschise cu inima strânsă, simțind că trecutul nu renunțase încă la ultimul cuvânt. Era o înștiințare oficială. Zohran Mamdani murise în închisoare. Cauzele păreau naturale, dar medicul penitenciarului refuza să semneze certificatul fără investigații suplimentare. Alături de hârtia rece și oficială, fusese găsit un jurnal, ultimele gânduri scrise de mâna lui. La ultima pagină, doar atât. Am iubit greșit, dar am iubit. Elena rămase nemișcată, cu hârtia în mâini și cu un nod în gât. Nu erau lacrimi de durere, ci de o amestecare tulbure de milă,
regret și încheiere. Se ridică încet și ieși afară, în grădina unde Dacian o aștepta deja, simțind că ceva se frânge în ea. A murit, șopti ea. Dacian nu întrebă cine. Știa. Oprit cu bâlândețe, apoi îi luă mâna și o strânse între ale lui. A trecut, Elena. Ai făcut tot ce ai putut. Ai suferit, ai luptat, ai iertat. Acum e timpul să iubim corect. Elena se uită în ochii lui, plin de liniște și adevăr. Pentru prima dată, simțea că poate spune adio fără să mai privească în urmă. A doua zi, în lumina aurie a dimineții, în mijlocul florilor, al zâmbetelor și al cântecului unei viori simple, Elena păși spre altar, nu ca o femeie frântă, ci ca o femeie ronăscută. Iar iubirea, de data aceasta, era completă. Curată. Dreaptă. Ziua anunții răsare senină, cu cer curat și o adiere bâlândă care mișcă florile sălbatice din Poiana unde urma să se scrie o poveste nouă. Satul din Bucovina e treaz de la primele ore. Clopotele bisericii bat domol, păsările ciripesc fără oprire, de parcă și ele știu că ziua de azi nu e una obișnuită. Elena se pregătește în casa centrului, ajutată de femeile pe care le-a salvat cu dragostea și curajul ei. Poartă o rochie simplă, cusută manual, cu dantelă la mâneci și un cordon legat cu panglică albastră, culoarea speranței. Părul îi e prins lejer, cu flori de câmp presărate printre șuvițe. În oglindă, vede nu doar o mireasă, ci o femeie care a trecut prin foc și s-a ridicat mai puternică. Andrei, emoționat, îmbrăcat într-un costum mic de culoarea mierii, intră în cameră și o privește cu ochi mari. Mami, arăți ca o zână. Elena îngenunchează, îl ia în brațe și îl sărută pe frunte. Și tu ești motivul pentru care zâna a ajuns aici. Împreună pășesc spre altar, pe o alee improvizată printre maci, margarete și albăstrele. Sătenii îi privesc cu respect, unii cu lacrimi în ochi. Dacian așteaptă în capătul drumului, cu inima în priviri. Când o zărește pe Elena, fața îi se luminează. Își șterge repede o lacrimă și zâmbește larg. Nu mai există temeri, doar certitudinea că ea este totul. Ceremonia are loc în mijlocul naturii, sub un tei bătrân. Preotul citește binecuvântarea cu voce joasă, dar în jur se simte o liniște profundă, ca o rugăciune rostită de toți în taină. Jurămintele nu sunt grandioase, dar fiecare cuvânt e încărcat de adevăr. Când spun da, o rafală de vânt le ridică voalul și petalele din iarbă, ca o mângâiere a cerului. În fundal, bătrâna cu ochii de smarald, cea care ia înapoiat inelul, începe să cânte încet un vechi cântec românesc despre dor și întoarcere. Vocea ei tremurată atinge sufletul tuturor. E ca un ecou al mamelor, al femeilor care au suferit și au sperat, din generație în generație. După ceremonie, o masă lungă de lemn este așezată în poiană, acoperită cu fețe de masă țesute manual. Sarmale, plăcinte cu mere, țuică și sirop de soc curg din belșug. Copiii aleargă printre mese, iar muzica răsună de la un taraf din Fălticeni, venit special pentru Elena. Dansul sub stele începe ca un joc și se transformă într-o sărbătoare a vieții. În noaptea aceea, în camera lor din casa modestă, cu Andrei dormind liniștit într-o cameră alăturată, Elena deschide jurnalul. Cu o lumânare aprinsă și miros de levănțică în aer, scrie încet: dintr-un inel vândut am cumpărat viața. Și din lacrimi am făcut lumină. Aici începe adevărata poveste. Apoi închide jurnalul, îl pune în sertar și se întinde lângă Dacian. Îl strânge în brațe, iar el o sărută pe frunte, fără cuvinte. Pentru prima dată, Elena adorme fără teamă. Cu inima plină. Cu viața întreagă.